Este un nou episod în canal. În acest episod o să jucăm această hartă. Acum s-a lansat pe Brawl Stars. Este 10 dimineața. M-am sculat la 10 dimineața. 12 meciuri trebuie să joci ca să câștigi nu știu ce. Bun. Asta e, cred că pentru Halloween. Nu știu. Voi juca cu Shelly pentru că pe Shelly o am cea mai bună. Și am știți Star Power-urile și bine, ți le dă Star Power-urile oricum, dar na. Bun. Dați-i, bă! Ai de viața mea. Brawlerul nou. Nici nu mai am net. Super. Noi avem 3 gemuri, 4 cu asta și ei au 0. Ei de viața mea, viața mea. Trebuie să omorâm nou brawler. Bine, nou brawler. Noua legendară. Mi-am dat Star Power. Pua, ce prost am dat. Nou brawler rupătăt, bro. N-ai cum să o bați. Brodere. Bun. Luați toate gemurile. Fugi pe tu-te adică. Puțurică. Nu cred. Le-au luat. Și fugiat. Beethoven. Bă, nu te duce, bă, pe bătaie, bă, că mor eu. Copile. Eu ți-am zis că mor copile, dar tu nu m-ai ascultat. Ce vrei tu? Bun, gata. Am luat eu toate gemurile și morți. Mamă, mor. Nu. Nu cred. Ai de viața mea, n-ai cum, brodere! Da, stai că te omor eu acum. Și pe tine la fel. Gata, bro. Crezi că noi pierdem? Nu pierdem. De ce să pierdem? Și ce mi-a dat? Plus bănuți. Doar bănuți? Wait. Stai, ce? Stai puțin. Oh my God, man. Ca Marvel. Nu cred că pot să câștig 3 meciuri. Abia am câștigat 1. Brodere. Îmi voi juca tot cu Shelly pentru că... Da. Și dacă nu câștig meciul ăsta o să joc cu Pemuță. Stați puțin pentru că sunt foarte emoționat. Și trebuie să mai dăm un match de Gem Grab. Max nu prea tare ei, dar Max ăsta e prea tare. Nu cred așa ceva, mă omor din prima. Imposibil. Trebuie să-mi încarc ultima ta. Să o dau. Știți de ce? Pentru că Shelly cu ultima ta e foarte tare. Nu tare, foarte tare.
Nu cred. Hai de viața mea, brodere. Cum naibii? Brodere. Mai am puțină viață și mi-e frică să mă duc direct. Pentru că știu ce sunt. Puțină viață mai are. Bine, bine, bine. Fugi, fugi, fugi. Fugi că am luat eu ultimul gem. Bine, bine, bine. Pe că să dau ultima tablă, da? Mi-aș piciorul. Bine, mă. În sfârșit. Ce fain e. Și câte tucanuri de-astea câștig? 1000. Bine. Și joc la toate minigame-urile joc. Pe bune. Nu cred așa ceva. Imposibil. No way, man. Și am 4 încercări. Tot cu șel eu să dau pentru că sunt încrezător. Bine, mă. Eu cred că sunt primul care m-a sculat la ora asta și filmez acest episod, deci... Doamne, cald mor, man. Eu mă duc în spate, mă, în loc să mă duc în față. Să încarc ultimata. Așa zic și eu, frate. Cecilia, ne perpesana. Nu mai vreau, bossule. Hai că aproape era. Să mi se încarce ultimata. Bun, hai că avem ceva timp. Deci, da. Sunt low, brodere. Ești mort. Deci nu mai am apucat să mai dai ultimata, ești nebun. Bă, trebuie să câștigăm meciul ăsta. Nu e posibil să nu-l câștigăm. Du-te pe Jesse. Eu am dat pe ăștia. Ai, ce era să moră Jesse acum? Frate, mă. Cum să mori? Deci dacă ne bat, leșină. Efectiv, leșină. Bă, dar mă enervează tureta vieții. Jessie prea bună, sincer să spun. Bun, am luat câtva, nu mult, puțin. Ai, de viața mea au venit. Bă, e imposibil. Nu cred că am pierdut meciul. O iau pe Jessie. Pentru că Jessie e foarte OP cu Star Power-ul și cu gadget-ul. Eu acum mi-am dat seama. Și l-am și pe Sprout, da. Bă. Jessie. Unde ești, Jessie? Jessie. Îi bag și un upgrade la Jessie. Nu vreau gadgetul ăsta, vreau gadgetul ăsta. Yeah. O să vedem. Hai că am început și meciul. Super. Vreau să-mi fac ultimata 100%.
Hai, no way, man. Oh, way, man. Bună, aproape am ultima ta încărcată. Ești foarte, foarte, foarte concentrată, iaci. Ai ce și din păcate nu reușesc. Iar o să pierd un meci. Super. Mi-am încărcat ultimata. Ce bine dă, bă. Dă bine să spun așa. Ce? Când au făcut ăștia atâta? Stai că scad eu. Nu-i frumos. Nu-i frumos, bă. Nu-i frumos să veniți 100 pe noi. Știi? Nu-i frumos. Trebuie să dau ultimata mea, dar nu mă pun cu prodere. Nu cred. What the fuck, man? Man. Nu, că eu mă duc și o iau direct. Pe muț. Unde ești pe muț? Trecem pe muț. Bun. Bun, ăsta e singurul Star Power care l-am eu. Nu mi l-a dat jocul pentru că eu l-am. Dar gadgetul, da. Bun, hai să dăm un meci cu ea. Mai avem 2 încercări. Dacă în astea 2 încercări nu reușim, s-a dus de râpă tot, bă, tot. Hai, făcă în el, că ia un imediat. Am pe șelia asta afeca. Mâncați. Bun, voi pune asta aici și când am nevoie voi da gadgetul. O să dau gadget. God! Mi-a distrus ăla și am vrut să dau gadgetul. Gadgetul! Luați-le repede, bă! Hai de viața mea, Iisuse, cu cine joc, bă? Cu cine joc, bă? Voi pune ăla acolo. Voi merge pe încredere și mă voi pune aici. Și aici stau eu toată ziua. Toată ziua, bună ziua, toată ziua, bună ziua. Nu. Ia. Hai, băga mea și piciorul să mi-l bag. Leon e aici, sigur. Dă la 100, 1000, 100.000 o să mor. Hai, nu cred! What? Știți că mai am o singură încercare? Dacă încercarea asta nu reușesc, m-am dus până naibii. Stai să deschidem și noi un big box. Bă, deci dacă îmi pică ceva,
Nu, am crezut că îmi pică ceva, că turvam. Că aveam 43 de bănuți și era posibil. Bun. Cu cine să dau eu ca să nici nu mor? Hai să dau cu tic. Tic, tic, tac. Bun, stai să îngrăstor pe... Aș vrea să-l pun pe ăsta. Hai să vedem dacă și meciul ăsta... Noi avem o echipă bună! O să dau ultimat aici. Și... Bun, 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 bun. Haide, viața mea, o să pierdem. O să pierdem cu o echipă adversară foarte nubă. Super! Nu, Wayman! Nu cred! Pe bune! Hai, bă! Nu, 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 nu. Ai, nu cred, am pierdut. Voi vă dați seama acum că nu mai am voie nicio încercare? No way, man. Bă, și aveam atâtea, bă. Măcar al treilea meci să-l câștig, bă. Nu era neapărat să ajung până la roza. Că nu aveam nevoie de roza, skin-ul pe roza, pentru că, nu. Dar aveam nevoie de tokenurile astea și să mai aștept încă o zi, bă. Încă o zi și 23 de ore să pot să-mi fac tokenuri. Pe bune, ai de viața mea. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut și cred că nu v-a plăcut pentru că n-am câștigat eu, apăsați butonul de like, share și subscribe și noi ne revedem data viitoare. Am pierdut!